bune la mare, bun sosit la sărbătoare. Dar vă pun o întrebare. Ce culoare toamna are? Roșu. Mai puțin. Oranj. Aveți dreptate, copii. Într-adevăr, anotimpul toamna este anotimpul multicolor. Este anotimpul bogat în culorile vii, colorate. Haideți să dedicăm anotimpului toamna o piesă veselă, colorată. Nikita. Îmbrățindu-se în muncă și cântând de voie bună. Acum, copii, haideți să ne jucăm un pic. Toți trebuie să aibă câte o... Ia să-mi spuneți voi mie, ce fructe avem noi aici? Pară și mere. Dar ele sunt acre? Nu, sunt dulci. Sunt fructele verii? Nu. Dar al cui? Al cărui anotimp? Al anotimpului toamnă. Deci vom face un joc de mișcare și atenție. Eu voi spune ce trebuie să atingem. Toți au mâini, da? Degetele. Dacă spun cap, atingem cap. Dacă spun genunchi, atingem genunchi. Dacă spun burtă, atingem burtă. Dacă spun ochi, ochi. Spun urechi, urechi. Dacă spun fruct, repede. Cine îndrăznește mai repede și ia fructul în mână. Sau dacă spun pară, sau dacă spun măr, exact așa. Reacționăm la fruct, pară și măr. Începem? Da. Dau startul. Și nimeni nu se supără, da? Este un concurs, este un joc, dar la urmă învinge totuși prietenia. Da. Nu ne supărăm. Da. Începem. 1, 2, 3, start. Nu. Fiți atenți. Eu n-am spus fruct. Burtă. Umeri. Cap. Genunchi. Ochi. Urechi. Gură. Fruct. Așa. Mai încercăm o dată. Bravo.
jos. Așa. Gură, urechi, ochi, bărbie, burtă, spate, spate, genunchi, urechi, măr. Haideți, mai încercăm o dată. Fiți atenți. Ne-am liniștit. Dacă va fi liniște, o să auziți cerințele. Gata? Spate, umeri, cap, urechi, gură, nas, genunchi, spate, burtă, piept, pară. Așa. Vă place jocul? Ne ridicăm, continuăm și în grupă, că aici nu avem timp.
eu demonstrez ce trebuie de făcut. Da. Săltăm în cerc, punem frunza, avem un pahar gol și unul cu fasole. Cel plin cu fasole umple celălalt pahar. Punem paharul. Luăm frunza, iarăși săltăm. Exact așa până la capăt. Da, este un joc de mișcare și atenție, fasole pe jos nu dăm. Bine? Până ajungem cu frunzele aici. Toate frunzele le lăsăm aici. Ai terminat? Te duci la urmă. Și oferim locul la fiecare. Așa. Startul nu l-am dat. Ne pregătim. Ne pregătim. Alexandru, ești atent? Da. Când începe muzica, este startul. Alexandru, fasole nu împrăștește. Thank you.
faceți un cerc pe prejur. Nu, stăm pe loc. Fiecare stă la fructul său. Așa, oranjul este aici, galbenul aici, verdele avem doar unul și Alisa are verde și roș cu roz aici, în picioare. Așa, și am format, ce am format noi? Niște grupuri, da? Uite cum suntem în grup. Vă uitați, voi cunoașteți deja după culoare ce gusturi au bomboanele. Deci, așa, cine are vișină și ananas formează un grup. Ananasul vine la vișină, la culoarea violetă. Lăsați bomboanele. Formăm 3 grupuri. Gustul ananasului și gustul vișinii formează un grup. Cine este ananas? Dani, spune, ce te uiți la mine? Veniți aici, la violet, la vișină. Așa, mărul cu căpșuna și cu carbuzul fac un grup. Mărul, căpșuna și carbuzul fac un grup. Și voi sunteți al 3-lea grup cu gust de ce? De portocal. Avem 3 sarcini. Ce? Avem 3 sarcini, da? Adu coșul. Alexandru, iată voi grupul vostru aici. Acum vă dau de lucru. Să văd eu cum o să lucrați voi. Cine va lucra activ? Așa, ia uitați-vă ce avem noi aici. Porumb. Toți așa se încenuți în prejurul panelului. Nu, doar grupul ăsta. Voi aveți altă sarcină. Toți au câte o sarcină. Așteptăm. Așa, voi vă așezați, sunteți alt grup. Și grupul numărul 3. Vă explic la fiecare ce trebuie să faceți. Faceți un pas în spate. Ne-am așezat. Mă ascultați? Grupul numărul 1, ce facem? Dezghiocăm porumbul, da? Ce face bunica și bunelul la țară? Ce face? Cu ce hrănește păsările, găinile? Iată așa. Dar nu pune mâna! Bă, nu-și pune melodie. Hai! Voi depănați ața. Așa, Alisa, ți alegi tu. Dar voi ce trebuie să facem? Ce trebuie să alegem noi aici? Ce avem? Fasole și porumb. Le sortem. Începem a lucra. Gata cu pescatorii aici? Ia până ața. Faci alt timp.